Bun găsit la Gândul News, suntem azi aici cu iată care sunt cele mai importante informații. Autoritățile sanitare în alertă, o variantă a tulpinii indiene a fost descoperită și în România. Primul caz a apărut la Brașov, acolo unde un bărbat de 26 de ani a ajuns în urmă cu o lună. Tulpina indiană este confirmată deja în peste 70 de țări. Alți 4 muncitori din colonia Bod, din județul Brașov, au fost confirmați pozitiv cu COVID, iar toți sunt asimptomatici. DSP Brașov a început de urgență o anchetă epidemiologică și a izolat cazurile identificate. Numai în București lucrează în construcții 20.000 de muncitori din India. Tulpina indiană este definită prin prezența a două mutații care se asociază cu reducerea activității neutralizante a anticorpilor obținut după vaccinare, însă nu este un impact semnificativ care să reducă eficiența vaccinurilor. Vaccinare fără programare, acum și în București, s-a deschis primul centru drive-thru din capitală, iar oamenii s-au așezat la coadă în mașini încă de dimineață pentru a se imuniza. Centrul are 4 fluxuri, iar vaccinul administrat va fi cel produs de compania Pfizer. E o inițiativă bună, vaccinarea ajută la eliminarea virusului într-o proporție cât mai mare într-un timp cât mai scurt și atunci e binevenită oricând o inițiativă de genul ăsta. Să vedem cum e cu rapelul. Până atunci mai avem de așteptat. Așteptai să te vaccinezi? Da, am vrut, n-am avut timp. Cu ocazia asta, fiind o chestie spontană, neavând nevoie de programare, a fost o variantă foarte bună și eficace, după părerea mea. Mi se pare excelentă. E extraordinar ce se întâmplă. Pentru toată lumea, că nu toată lumea are timp, unii muncim foarte mult. Și astăzi, dacă am avut timp și am aflat că s-a deschis, am venit imediat. Se putea și mai rău. E bine că sunt atâția oameni care vor să se vaccineze. Foarte bună. E bine. Pentru toți. Așteptai să te vaccinezi? Da. Ne-am curcat de tot. Stricam multe. Și a fost greu. Sunt peste 100 de mașini aici, în primul centru drive-thru din București, astfel că oamenii sunt nevoiți să aștepte peste o oră până în acest punct în care se pot imuniza. Ce trebuie să facă? Să completeze un formular, să se vaccineze și apoi să aștepte acele 15 minute. Este un succes de azi dimineață. Știți că bucureștenii vin să se vaccineze în număr mare. Este foarte îmbucurător. Acest tip de centru de vaccinare este un succes și vor apărea tot mai multe centre de acest tip. Suntem într-o nouă fază a campaniei în care practic nu va mai fi nevoie de niciun fel de birocrație. Cu salmonela, inspectorii ANSVS au descoperit și au oprit de la vânzare numai puțin de 265.000 de ouă contaminate cu salmonela. Ouăle au fost depistate într-un centru de ambalare din București. Niciun ou din acest lot nu a ajuns la vânzare. Consumul de produse contaminate cu salmonela poate produce toxinfecții alimentare care se manifestă prin febră, vărsături, dureri abdominale și diaree. Noi variante pentru reînceperea școlii. La propunerea ministrului Educației Sorin Câmpeanu, scenariul roșu și cel galben vor fi comasate. Astfel, în scenariul 1, toți elevii se vor putea întoarce la școală dacă rata de infectare este mai mică de un caz la 1000 de locuitori. În cel de-al doilea scenariu, în care rata de infectare depășește un caz la 1000 de locuitori, vor putea merge la cursuri doar copiii de grădiniță, elevii din învățământul primar, elevii din clasele terminale și cei din școlile speciale. Asta înseamnă că elevii claselor 5-7 și 9-11 vor face cursurile online. În acest moment, Bucureștiul este singurul care rămâne în zona roșie cu 3,09 cazuri de infectare de SARS-CoV-2 la 1000 de locuitori. Restul județelor sunt în zona galbenă sau verde. De Paște avem căldură și praf saharian. Temperaturile ajung chiar și la 30 de grade Celsius. Vinovat se face un val de aer cald de origine africană care pătrunde pe teritoriul României din vestul țării. Odată cu el sunt antrenate și particule de praf saharian. Nu avem însă de ce ne teme, deoarece mare parte din acest praf se va opri în sudul peninsulei italice și al celei balcanice. Depunerile de praf în țara noastră vor putea fi observate la finalul săptămânii, cu alte cuvinte, pe 1 și pe 2 mai, în zonele și intervalele cu ploaie, la început în special în regiunile sud-vestice, apoi și în restul țării. Știrile continuă pe site-ul nostru gândul.ro, pe Facebook-ul Gândul și pe canalul nostru de YouTube. Numai bine!